Astăzi ne propunem să vă prezentăm scarificatorul de la Koenig Tractoren, firmă produsă în China, cu lățimea de 2,5 m de lucru și cu 5 organe active. Adâncimea de lucru minimă este de 30 de cm, adâncimea optimă la care lucrează este 50 de cm. Este nevoie de un necesar de putere de minim 140 de cai putere. Lucrează optim până la 180 de cai putere. După cum se vede, are 5 organe de lucru. Săgețile se pot schimba când se uzează, se pot întoarce, deci durata lor de lucru este destul de mare. Are și aripioare la fiecare organ activ pentru dislocarea pământului. Este destul de robust. Feedback-urile primite de la clienți sunt foarte bune. Au rezistat și în condiții de lucru de pământ foarte tare de secetă, cum este de mulți ani în Bărăgan și nu numai în Bărăgan. Și nu au fost probleme să cedeze organe active de la ele. Pentru tractoare cu putere mai mică, minim 90 de cai, avem scarificatorul cu 4 degete. Acesta are lățimea de lucru 2 metri și singura diferență este lățimea de lucru a tractorului și puterea. Ca elemente de întreținere, este bine periodic să dăm roată scarificatorului și să observăm dacă sunt șuruburi slabe. La fel, periodic ar trebui să îndepărtăm resturile vegetale care se pot aduna la organele active. În cazul în care, terminând de lucru cu scarificatorul, e bine să dăm cu vaselină la organele active care iau contact cu pământul, ca să nu ruginească pe perioada de iarnă. Tăvălugii au fiecare câte 2 lagăre, care e bine periodic să băgăm vaselină ca să culiseze și să nu ajungă praf, pământ, la ele să se deterioreze, să reziste mai mult în timp. Reglajele la adâncimea tăvălugului se fac și în funcție de starea terenului, de umiditatea lui. Dacă a plouat și permite, putem să le băgăm la o adâncime mai mare. Dacă terenul este foarte secetos și este foarte tare, le introducem minim 30 de centimetri, cât să nu cedeze nimic în timpul lucrului. În timpul lucrului cu scarificatorul este bine să nu stea în imediată apropiere a lui a persoane străine, pentru că se pot accidenta, și la fel în timpul lucrului e bine să nu se meargă cu tractorul în marșarier. Prețul scarificatorului cu 4 degete, cu lățimea de lucru de 2 metri, este în această perioadă 15.910 lei. Deci aproximativ 3.000 și un pic de euro. Prețul la scarificatorul cu 5 degete, lățimea de lucru 2 metri și jumătate, este 18.300 de lei. Adică transformat în euro, la perioada aceasta undeva 3.660 de euro. Noi zicem că față de alte echipamente aproximativ identice sau echivalente care sunt pe piață, prețul ar fi foarte bun. Ne propunem ca în viitoarea prezentare să-l vedeți și la lucru.